Imediat după Revelion, copiii au ajuns la Călimănești Căciulata, unde se desfășoară, începând cu data de 2 ianuarie, concursul național școlar de șah clasic individual, Elisabeta Polihroniade. Competiția este împărțită pe 6 categorii de vârstă, băieți și fete, iar în total sunt prezenți 204 jucători din toată țara, la categoriile sub 7, 9, 11, 13, 15 și respectiv 17. Ani. Evenimentul este organizat sub egida Asociației Elisabeta Polihroniade și Fundația Gambit Elisabeta Polihroniade, cu sprijinul Federației Române de Șah și al International School Chess Union. Arbitrul șef al întregii competiții este Radu Cătălin Chirila. Festivitatea de premiere va avea loc mâine, 7 ianuarie.